Întrebați pe domnul Raimondică. Ai intrat cu melancolie? Nu, nu? Băi, nu trebuie. Nu, nu e. El e supărat. De ce? Că am fost plecat. Mi-a făcut masă cu iată, bărbatul. Ce-am stricat eu? Spune și dumneavoastră, doamna. Dar nu, că n-ai stricat nimic. Și de ce? Pentru că când am văzut că ați ieșit de acolo, nu știu, l-am văzut și eu. Un bărbat de 50 de ani. Ăla era, dacă era tiner, el mai zicea. Și mi-a făcut decât pe picioare și pe mâini și pe spate, atât. Păi, da, și acoperită toată. Să nu intri, să fugi, și să fii tot. Speriată de bombe, Raimond. Dacă era unul tânăr ca tine, mai ziceam. Măcar așa... dacă ar avea, dacă ar fi fost acolo, ar fi văzut că n-ar fi avut de ce să fie supărat. Ai băiatul, mama. Nu era frumos din partea mea să zic, fugiți de aici că eu sunt disperată. Stai liniștit, era bătrân, are 50 de ani, omul ce avea să uite la... Da, că te-a spus doamna Daniela, nu te-am mințit eu că are 50 de ani. Da, bineînțeles. Doamna Daniela. Dar mă gândeam și eu că e tinerel, știi, că la bacala... Doamne ferește, dar eu... Dar n-am știut doamna Daniela, că eu am intrat în prima cameră, celelalte câte ai intrat în celelalte. Și după aia a venit masă... Da, când am văzut că a venit... Ce stricam eu? Eram tot dezbrăcată tot, adică așezată cu prosop, cu capot, cu acolo, după aceea stai așa că eu fug de aici. Ați mai spun eu ceva și mi s-a părut că dar nu mai spun. Ai înțeles? Fetele celelalte toate, oh! Nu, ai înțeles? Ai, înțelegi că așa este. Cum îți spun eu. Ai de ce să te supere? Ai de ce să te supere atât de prost, să se supere acum, adică trebuie să cupinesc în râs. N-avea de ce. N-avea de ce să fugă sau să iasă Constantina din cameră. Nu, nu vreau cu un bărbat. Dar nu făcea nimic, doar pe picioare și pe mâini, adică mi-a făcut masaj normal. O fost și-o filmat, o fost și... Da, să ducă cică pe cinci mai să îi facă striptease. Dar are nimic împotrivă, să te distreze bine. Dar nu știi așa, adică că eu n-am pipăie, să n-am făcut nimic. Păi trebuie să te pipăie, dar nimic. Dar nu am interviu și am zis eu, să vă scoate și pe voi. Voi să-i scoate și pe ei. De ce nu vă scoate? Noi am fost în cumva, cum ne-au dus la salon. O să scoate pe cei mai la un striptease de toată frumusețe, sunt sigură. Dar nu am nimic împotrivă. Și ei au nevoie de să iasă din casă. Dar nu am nimic împotrivă. Doamne, ferește să se distreze, adică să te deschizi la minte. Nu... Doamne, parcă am fi făcut cine știe ce.
eu știu că la saloane de astea nu mai băieți sunt. Cine terapeut de ăștia, cum se mai cheamă. Dar nu se compară, adică... Eu așa știu. Una e să te duci tu să ceri tu, că vreau eu la el. Da. Una e să te duci tu, nu, asta e diferit. N-ai văzut că nici Gina nu vrea să intre, dar pe urmă, bă, dar ce, sunteți ferieti de bombi, ce aveți? Gina nu vrea deloc, deloc la nicifat, la nicifat, la nicifat. De la ora 9, s-a pe lângă el. Parcă e transă. Eu nu țin să nu mi se pare nimic de rezat, tu văd că tot te răzbui, dar nu e nicio problemă. Nu, bine, adică e prea prostesc ceea ce vorbești, Birea mea. Da, dar revin, ăsta, n-a fost sfârșitul lumii. Nu m-a luat niciunul, totodată. Ia mai, am luat-o în râs, o să vezi tot dar nu te iau în râs, băi, nu te iau în râs, butică. Nu te iau în râs. Pe tine trebuia să refuzi. Bineînțeles. Trebuia să fac ca din pușcă. Trebuia să-ți cer femeie. Dacă nu e femeie, stai pe locul ei. Înțeles? Îmi face de râs. Nu o să mai zic oricum nici, stai liniștită. A fost păi ultima oricum, oară. Păi oricum, e da mai material. Da, da, acasă când o să n-o să lași? Eu n-am atins-o în 7 luni, doamna Daniela, niciodată. Așa că nu-și bagă mâna orice handicap. Nu-mi pune mâna la gură. Păi e un handicapat, ți-am și zis. De unde să știi? Ba, da, e un retardat și mă... Gata. Ai, lasă. O să-i spun și în direct. Nu se uită. Da, o să se uite, o să vadă, să se uite. Care erau acolo, au zis că nu o să uită la emisiune. Adică nu o să uită nici la televizor. Dacă... Înseamnă că ești gelos, că nu o să audă tăticul tău. O să rădă toată el, doamnă Vică și doamna Dani, de la să mai poată. Doamnă Viorel, ce o să rădă de tine, doamnă Viorel? Dar n-a fost gelos în viața lui asta, înseamnă că mă iubește, mi-a exagerat de mult. Da? Nu nimic, ți-am spus. Bine, bucur, ticotă. Eu ți-am spus o vorbă și ți-am spus de multe ori, eu o să râd mult la urmă. Bine, guița mea. Și să nu uiți vorba mea, niciodată. Da, guița mea. Bine. Da, și eu să plătesc și tu, la cât plătesc eu acum. Cam cu acel monet. Da, cu ea, mămica ta, lasă. Acum. Da, cu ea mămica ta la salon, Silvin. Mama știe care sunt limitele. Mami tot ne-a făcut masajul în alt? Nu. Mami mea nu a atins-o alt bărbat decât s-a căsătorit mama. Masaj, mă refer, nu nimic, a atins. Nici măcar la ginecolog bărbat nu s-a dus mama niciodată. Bine. Ca să știi și tu. Și la dentist, mergi la dentist femeie, nu mergi la dentist bărbat. Da, să știi, la ginecologie știi, uite-te la mine, că am fost la o femeie și s-a purtat foarte urât cu mine. Și când m-am dus la bărbat, s-a purtat foarte urât. Hai. Nu luăm așa. Eu când o să nasc, o să nasc la bărbat, n-o să nasc la mine. Bărbat, doctorii bărbați sunt mai bine, să știi tu. Că până la urmă sunt doctori. Că o vrei pentru tine asta e ceva. Hai, Raimond. Mie nu mi se pare de râs. Eu voi să pare de râs, mie nu mi se pare de râs. Nu vreau să pleci supărat acasă, că n-ai de ce. Nu, nimic, o să vină. O să ne scoate și pe noi. Așa, păi am și spus în interviu, să știi. Te scoate, te distrezi? Crezi că eu sunt așa ca tine, exagerată? Eu sunt mai deschis la mine decât ești. Nu vreau să discut cu domnul de neam subiectul ăsta. Ce vrei, mamă? Păi te-a văzut așa. În fine. Că știi, știi la ei. Ai pup și pe mine seara asta? Te rog frumos, lasă-mă în pace asta. Și mâine? Bine, o să mă culc supărată. Da, și o să dormi eu fericit, stai niștit. Și o să mă trezesc tot supărată. Da, și o să dormi atât de fericit și atât de vreme astăzi încât o să am cel mai frumoasă zile.
Eu înțeleg că tu vrei să mă faci pe mine să fiu supărat. Bine, mă, dacă asta crezi că e intenția mea, asta e intenția mea, să mă super rău de tot. Și vezi că reușesc încet, încet. Asta să crezi tu că e intenția. Dă un colo de treabă, hai, gata. Hai să terminăm. Tu vrei să fii supărat. Bine, mai să nu fiu. Că și pot. Păi, nu zice tu că se poate. Faci lucruri intenționat, nu prea se poate. Știai că o să mă deranjezi, știai, de când ai venit. De când ai venit, știi. Că m-ai luat la mișto. Am crezut că o să râzi cu mine. Bine, nu mi se pare nimic de râs. Dacă ți se pare de râs, să spui că, aoleu, am fost la masaj, am stat doar în bikini. Ai glumat și eu cu tine, bine. Nu, și mie nu mi se pare nimic amuzant în replica asta. E ca și cum aș duce eu, am fost la un salon, am stat în sula goală, pe spate, și îmi făceau una masaj pe piept și pe picioare. Dar nu m-a atins la penis. Nu, doar m-a atins pe mâini, pe picioare și atât. Nu mi-a făcut nimic și s-a mai lăsat un pic cu sânii pe mine, așa, mă freta. Pe n-am zis asta. Hai, las-o așa. Care te-ai oprit? Da, tu văd că ai luat un obicei să mă iei mult la mișto. Nu, gurița mea, dar da, văd că exagerez. Ai început să mă iei la mișto și... Nu e bilica mea, exagerez gurița mea. Se pare că... Ce e aici? Așa că ai niște coși, nu știu de ce la ce. A, de la fasole. Stai, lasă-l, dă-le încolo. Stai, gurița, că ai ideea, gata. Dacă sunt calmă cu tine, nu e bine. Dacă mă enervez, nu e bine. Cum vrei să procedezi, gurița mea? Mine, nu râd iubirica mea. Ai râs în continuu de mine. Nu râd iubirica mea, dar nu știu cum să te iau, bă, gurița. Știai, oricum știai ce se va întâmpla, știai. E, știai. Eu știam, sunt prezicătoare. Știai. Da, ai și anunțat, oricum știai. Că da, și eu mă supăram în locul tău, dar asta e. Plăcerea e mai importantă decât... Hai, vezi că exagerezi și mă super. Nu mai încerca. Te rog mult. Dar nu încerc să te supăr. Tu deschizi subiect. Eu sunt la limite aia și încerc să râd ca să nu plâng, să nu mă enervez. Nu am deschis niciun subiect. Bine, bine, got. Calmează-te. Te mai uiți la mine? Da. Uite. Adă, bă, guriță, bă, uite la mine. Adă, uite. Uite, aici sunt eu. Nu vreau să mă intru. Bă, ai de mine. Bă, au. Hai că nu vreau să te enervezi și tu să apară așa. Oricum sunt supărată, rugă-te. Sunt foarte nervoasă acum. Sunt foarte nervoasă, dar ce să mă calmez, să mă liniștez. Eu să spun, sunt foarte, foarte, foarte nervoasă. Dar dacă mă mai râd și eu, ne încercăm. Iar și deja sunt obosit. Te uiți la mine un minut? De când nu s-a mai uitat, bă, gurița mea la mine, bă. Uite-te la mine.
Te rog pe lumea că nu vreau să mă vorba. Bine, bă. Bine, bă, gășoană, mă, frumos. Sunt cu licea mea, urășuța, drăguța. Frumoșelul meu, scumpică, mă. Și ce de ce râd eu? Că ești tare sexy când te-ai înțeles. Da, am văzut că sunt foarte sexy. Nu, vorbesc foarte, se jur. Bă, nu mă mai luat de sexy la mișto. Când te înrești. Te ia la mișto, jur. Nu mă mai luat la mișto. Jur că ești tare, tare sexy când te înrești. Nu. Nu știu cu păcești este om, frate. Sexos, urmă frumos. Îmi dau seama că să tu mă iubești foarte, foarte mult. Și eu îmi dau seama cât de mult mă iubești tu. Știi, da. Știi că mă deranjează. Puteai să, puteai să, nu, puteai, știi bine că puteai, nu ai vrut pentru un blestemat de masaj. Nu ai vrut. Ai vrut tu neapărat să-mi strici toată săptămâna. Deci toată săptămâna ai reușit să o pui pe butuci. Așa faci tu. Sexul meu frumos. Gata, nervosul meu. Așa faci tu, oricum a fost ultima oară când ai ieșit din casă. Gata, nervosul meu. Eu spun după acum. Pa. Deci eu spun după acum. Bine, e ultima oară la orice activitate fără mine și când ieșim afară, fără mine, tu n-ai plecat nicăieri. Hai. Eu spun... Bine, că deci calul. Nu, hai, s-o trebuie niciun cal. Să crezi tu. Nu, nu, nici eu n-o să plec. Uite-te la mine, nici eu n-o să plec. Uh-huh. Ca să fiu sigur că n-o să pleci tu. Uh-huh. Tu crezi că așa... Da. Uite așa o să așa fie. Să ba da, uite așa o să fie. E bine că încetează de tu. Pui lucruri care nu le-ai niște. Terminat. Sunt a ta, bă, guriță. Bă, gelosul meu. Bă, gelosică. Iubirica mea. Gelosică, eu nu te ating în 7 luni. Știi că gata, nu pot, e staful, nu-mi dă voie. Să te văd în prosop. Să lăsați-o să mă vadă cum în prosop. Sau lăsați-o să mă vadă cum vrei să mă vezi. Iar mă ia la mișto, în fine, nu-ți mai zic. Nu te ia, băi, la mișto. Hai, facem o cerere. Iar de cerere. Gata, bă, gurița mea. Să trezește un terchea berchea, un masor obosit, așa, da, să te atingă el. Da. Hai, lasă-mă și cu masor, ginecolog și dentist, nu spune tu mie. Gata, deci nu-mi povesti mie tu de ei. Gata, că din păcate am 3 prieteni, și stomatolog, și ginecolog, și masor. Și eu știu ce povești aud de la ei. Înțelegi? Știu, iubirea mea. Așa că lasă-mă. Vrei să-ți povestesc ce face un ginecolog? Nu, gurița. Nu? Nu. Păi bun, las că să-ți povestesc. Vrei să spun ce face un masor? Cu o mână o munghe pe spate și cu o mână și o bagă în pantalon? Da, mă, astea sunt povești. Hai, mă, gurița mea, așteptează. Hai, mă, lasă-mă. Doamne, ce vise are, Ibi. Nu sunt vise, gurițe, sunt povești spuse și auzite de urechile mele de către oamenii. Așa că lasă-mă, nu spune tu mie. Bine, dragoste. Deci nu spune tu mie. Și ăștia bătrâni sunt cei mai perverși. Ăștia sunt. Aia tineri nu, aia tineri o fac pentru bani. Trebuie să spun care 20 de ani era mai bine? Hai. Gata. Eu le știu pe ale mele, tu le știi pe ale tale. Gata, gurița mea, am înțeles. Bine, nu, tu n-ai înțeles. Okay. Gata, calmează-te. Gata-i gurița mea. Gata, bă. A fost eu prost că am insistat eu atunci să gătești tu, că nu trebuie să gătești totul și nu merge. Când a fost cu gătitul? Că stai tu acasă cu Cristina și cu Florina. Aia trebuie să zic, nu, nu? Să fii nervoasă, da. Așa sunt eu prost. Asta. Vezi, iubire, cum să faci cu mâna ta? Vezi? Uite, cu mâna mea, că nu e cu... Gota, bă, scumpete! A prima oară a fost cu clubul, am trecut peste, a doua oară a fost cu ăsta, am trecut peste, a treia oară nu mai mergi. Îți garantez eu că nu mai mergi. Gota, bă, gelosul meu, gota! Asta îți garantez. Calmează-te. A treia oară nu va mai fi. Vezi că deja, hai că mă disper, gata, încetează, te rog, e frumos, hai ca să nu faci dintre mai cealaltă. Gata, nu mă mai întreba nimic. Păi ți-am mai zis ce, ceva, te-am mai întrebat? Nu mai spune nimic. Ai lipaniță, gata. Hai să vezi ce râd eu acum, hai. Nu mă enervez, gata. Gata, nu mai zic nimic, stai cu minte. Băi, ești iubitul meu și vreau să mă sărut, da, vreau să mă iei în brațe. Iubita mea a fost atinsă de câte un pervers. Mamă, băi, tu vrei să nu mă mai atingi tu niciodată în viața ta dacă mă enervezi? Oricum te-ai atins mai mult ca mine ăla. Stai niște. Ia-mă un picior de aici și atingi. Ia piciorul ăsta și hai atingi. Na, hai, fă masaj, hai. Hai, de că tu cât zic să faci masaj, nu faci. Da, te jur. Când...
Ascultă-mă la când mine. Când zic să-mi faci masaj, știi nu vrei ți-am să-mi zis faci, de o mie de ori. Hai, fă masaj. Da, tu, uite-te la mine. Uite că deja mai am să ulei de cocos pe mine. Să vezi tu când eu uite, o să mai bai. Am ulei de cocos pe mine. Pe picioare, serios mai am. Mișto, masaj. Vezi, mișto. Hai, fă! Eu nu o să mai fac, bă, nici nu te mai ating. De pe ce? Da. Dar de câte ori ți-am cerut? Hai, fă masaj pe picioare, s-a terminat. Pe minute, da. Și pe spate, și pe burtică. Raimondică, nu vreau. Să mergi la... Hai, hai. Acum. Dar eu nu-ți mai pun mâna să-ți fac vreodată hai, masaj. Hai, pipă-i, mă. Nu, hai, uite, stai liniștită, lasă că ești, la glezmă. Ești foarte relaxată. Vă scumpete, bă. Să vezi, tu poți să arunci sticla de ulei de la pat. De ce? Îți spun după acum, eu nu-ți mai pun mâna. Bă, stai. Bă, scumpete. Nu te mai pun, mă. Nu știam că ești așa gelos. Chiar nu știam. Dacă reușeam și eu să te ating în 7 luni, da? Puteai să mergi la ce masaj vrei tu. Serios? Dar nu pune niciun sclav mâna pe tine, înțeles? Bine. Și după ce să mergem acasă și să mă atingi, să mai am voie să mă duc? Hai, faci ce vrei. Adică? O să mă mai duc, băi, dar vorbești numai aberații acum. Nu că dacă te atingeam niciun... și eu în 7 luni de zile, da. Trebuie să am să te duci da. La... Da, dacă puteam să fac și eu masaj cu doar cu prosopul pe tine, sânii goi și cu chiloți, cum ai spus tu, da, și cu un prosop pe tine, poate era altă treabă, dar eu nu, eu asta aici nu se poate, știi? Ba da, bine, se poate. Hai. Îmi pun prosopul pe mine și faci. Se vede ce să zică staff atunci. Îi luăm la certă pe. Să vezi tu, mâine staff-ul în direct. Dar nu strică gurița mea, stăfuț. Da, nu, să le zic eu. Nimeni nu strică. Strici tu că ești prea gelos. Bine, mai lasă așa. Abia aștept să-mi scoate. De exemplu, mă doare puțin pe aici, pe la spate, dacă vrei să-mi faci masaj. Deci vezi, dacă ți se pare că eu chiar am chef de glume, bine. Nu, dar vreau să te deplasezi puțin așa, gata. Dar nu mă deplasez, stai niște, că oricum m-am stricată toată săptămâna. Bine, și încă o lună plus, îți mai dai. Bine? A, hai, gata, că exagerez. Hai, că deja încep și eu să exagerez și eu. Păi nu mai eu și eu la extrema cealaltă. Nu mai spune nimic și nu spune nimic. Până bine, la încerc să glumesc cu tine, să ieși puțin din toată asta, da? Ok, și eu când sunt supărată și tu îmi faci tot felul ca un măscărici prin jurul meu, eu cum fac? Eu ce trebuie să fac? Hai, gata, că mă disper, gata. E gata, nu mai spune nimic. E bun, hai, vrei să schimbi mutra asta? Nu mai spune nimic și nu mai spune hai, nimic. Hai, bine, schimbă-ți mutra asta și ia-mă în braț. Hai, ia-mă în braț dacă vrei să fac. Și cu mâna cealaltă. Și sărut. Hai să fără-ți mea. Și după aia mă săruți? Bă, funduleț. Alege că pentru te îngras, lasă-mi așa. Tu le iei pe la roz și nu așa. Da. Soluție micelară. Soluții pentru pun... față. Acum. Acum? Da. Nu, aici scrie doar de machiaj ăsta, măi. Ce? Care e bine? Eu ăsta îmi trebuie, nu ăla. Ăsta e pentru machiaj. Ce pentru machiaj? Sunt amândouă soluții micelare. Pentru piele sensibilă asta, curăț îndepărtează machiajul. Păi normal, și usucă, ne împrospătează pielea. Și la ce este? Tot așa e. Soluție micelară asta, pentru piele grasă. Da, da, ăsta nu este pentru machiaj. Sau mixtă, curăță și purifică pielea. Nu da, se clătește. E, care vrei? Ăsta nu e machiaj. Am două de machiaj, să știi. Nu, ăsta scrie că nu e de machiaj. Bine, lasă-le jos și hai să mergem la țigară. Doamna Darina, am lăsat și mie că sunt nervoasă la noapte și vrea să spăl și să mă duc da, acasă. Da, lasă. Nu mai, la noapte nu pot să dorm. A, mulțumesc mult. Vrei să mâncăm tortuleț? Că am oprit? Bine, n-am oprit mult, m-am oprit.